Salutare tuturor! Astăzi o temă care mă incită foarte mult și care cumva pe care încă n-am găsit răspunsuri satisfăcătoare, mai degrabă cumva intuitive, dar am dat încrederea în ceea ce voi afirma. Și anume, iubirea este conflict și iubirea este durere. Ce nu este iubirea este pacea aparentă pe care o afișăm în general în spațiu public și ce nu este iubire este absența durerii. Nu știu dacă formularea este cumva cea mai potrivită. Dar am să încerc să vă explic cumva, am să încerc să mă explic cumva asupra ceea ce am afirmat. Aparent, idealizăm cuplurile care cumva, și aici social media este cea mai bună iluzie în care cădem, cuplurile care par să nu aibă conflicte, par să știu eu, să trăiască așa într-o fericire permanentă ca cea a basmelor. De fapt, basmele chiar că erau despre conflicte, ca cea de la finalul basmelor, da? Și au trăit fericiți până la adânci bătrâneți. Ei bine, de ce afirm că iubirea este conflict? Pentru că avem două lumi diferite care și-au propus să co-creeze împreună, să aducă contribuție fiecare la un ceva comun, la iubire sau cum să numim acel spațiu în care fiecare venim cu propria viziune de viață și o împărtășim celuilalt cu încrederea că vom fi înțeleși și respectați și iubiți. Și acum vine iarăși cu una dintre întrebările adresate mie, favorite. Dacă nu în iubire, unde poți să fii tu cu viziunea ta autentică de viață? Adică dacă nu poți să fii tu însuți pe relația de iubire, chiar dacă asta stârnește conflicte cu celălalt și divergențe și implicit durere, pentru că atunci când avem conflicte, practic ne separăm de celălalt, da? Deci cumva stăm în adevărul nostru, adevărul celuilalt pare să-l contrazică pe al nostru și ne separăm de celălalt și asta este dureros. De aceea spun că nu se poate iubire fără a sta în adevărul tău, a înțelege că celălalt în sinceritatea lui, pe care nu o oferă oricui, da? În sinceritatea lui are o părere diferită și asta duce categoric la durerea asta a separării, duce categoric la o luptă pentru a reveni împreună, a ne iubi din nou, ca și cum iubirea nu este separare. Ba, iubirea este separare și probabil că o să fac un video și despre asta, dar astăzi despre conflict și durere. Iubirea este conflict pentru că ce poți face cadou mai frumos și mai nobil celuilalt decât adevărul tău pur, așa cum poate nu-ți permiți să-l exprimi în fața tuturor, și în același timp să lupți pentru a găsi un adevăr fie comun, fie diferit, dar care, în ciuda separării pe care aparent o produce, ne crește energia de a ne dori să fim în continuare împreună. Cred că am să merg pe un exemplu
ca să încerc să fiu mai ușor de înțeles. Să spunem că mie îmi plac filmele de groază, iar lui, unui posibil partener, îi plac filmele, comediile. Și în momentul în care ne propunem să vizionăm ceva împreună, categoric eu vin cu propunerea mea, pe preferința mea, și el vine cu propunerea pe preferința lui. Ei, ce facem? Intrăm în conflict, ok? Ne separăm. Eu sunt cu groaza, tu ești cu râsul. Și din asta ne propunem, iubirea încearcă să ne aducă acolo unde construim un adevăr împreună. Ok? Un adevăr care nu le anulează pe cele individuale, adică eu nu mă prefac că îmi place comedia sau tu te prefaci că îți place filmul de groază, dar găsim o cale prin care adevărurile personale ale fiecăruia din cuplu rămân și în același timp și în al treilea, dacă vreți, adevăr al relației, al cuplului. În exemplu dat, în loc să ne certăm și să ne propunem ca unul dintre noi să fie învingător, pentru că asta este o concepție nesănătoasă despre conflict. Tot așa, probabil că într-un video despre conflict o să vorbesc mai multe. Este o concepție conform căreia într-un conflict cineva trebuie să câștige sau cel mai puternic câștigă. Este una dintre variantele de rezolvare a conflictelor, doar că în cuplu asta duce la separare. Chiar dacă aparent, la păstrarea separării, chiar dacă aparent unul dintre cei doi cedează pentru a menține pacea, să zic așa, pacea exterioară, conflictul rămâne în interior, în interiorul lui, ok? Și asta pune distanță, din nou, mai multă distanță. De ce spun că mi-a dat de furcă mult în tema asta? Pentru că multă vreme n-am înțeles de ce noi, ca și oameni, ne permitem să fim furioși, să lăsăm să se vadă cea mai urâtă, cea mai dureroasă parte din noi, adică în conflicte, cu cei apropiați mă refer, ok? De ce când în mod normal noi suntem în familie sau în cuplu din iubire, de ce totuși reacționăm cu multă furie, cu multă patimă, cu multă jignire, cu multă agresivitate atunci când celălalt nu ne validează părerea sau adevărul? De ce? Pentru că iubirea face asta. Iubirea este energia care încearcă să readucă împreună niște adevăruri diferite sau niște păreri, perspective diferite, și de aceea ne permitem cu cei dragi să fim mai urâți emoțional sau, cum să spun, mai dureroși, mai generatori de emoție. Îl jignim, îl agresăm pe celălalt pentru că nu înțelege sau nu validează adevărul nostru, pentru că noi există speranța profundă că vom găsi pe cineva ca noi. Și acum fac o conexiune exact acum în mintea mea că de fapt căutăm în celălalt ce ar trebui să ne oferim noi înșine, încrederea în adevărurile noastre. Și da, ziceam de durere, sună paradoxal pentru că probabil contrazice imaginea idealizată a iubirii din, știu eu, din filmele romantice sau, dar de fapt din sfârșitul filmelor romantice, pentru că da, iubirea, nu, dacă nu ai o relație sănătoasă cu durerea, cu ideea de a îți permite să trăiești durerea în relație, nu poți iubi.
cu adevărat mă refer, și sănătos, în sensul ăsta sănătos sufletește și emoțional. În sensul că iubirea te aduce mai aproape de tine însuți, mă aduce mai aproape de mine însămi și îi fac cadou celuilalt acele părți din mine pe care nu le-am împărtășit nimănui sau poate le-am împărtășit punctual în anumite situații când m-am simțit în siguranță. Ei, aceste adevăruri câteodată vin cu durere, pentru că sunt diferite și adevărul despre noi ca oameni este că oricât am negat, ne dorim validarea celorlalți și ne pasă de ce zice lumea. La un mod automat, ca să zic așa, într-un mod subconștient. Chiar dacă afirmăm sus și tare că mă doare în cot sau mă doare ce știu unde, de ce zice lumea, fundamental acționăm către a primi validarea celor din jurul nostru, adică a ne regăsi în cei din jurul nostru, pentru că nu putem să stăm tot timpul cu o oglindă în mână în care să ne oferim doar noi înșine validare. Și atunci, da, iubirea este o concepție sănătoasă despre conflict, adică conflictele nu înseamnă că cineva trebuie să piardă și cineva trebuie să câștige. Conflictele care sfârșesc sănătos, mă refer, sunt acele divergențe de opinii, de viziune asupra realității, care ne separă momentan, atâta vreme cât le afirmăm. Ne separă în cuplu și ne produc durerea nevalidării, ca să zic așa. Iar prezența acestei dureri, de fapt, este garantul iubirii. Adică mă doare că mă simt respinsă de adevărul tău, dar în același timp rămân aici cu tine, pe relația noastră, ca să găsim o cale prin iubire spre un adevăr al nostru, un adevăr al relației noastre, care poate include adevărul meu personal, adevărul tău personal, oricât ar părea de opuse, ca și conținut sau ca și emoție sau cum vreți voi. Și da, văd cupluri care caută validare prin a afișa imagini, în public imagini în care conflictul nu este prezent, în care starea de fericire este expusă on and on, continuu. Mereu am avut unele interioare îndoieli și am crezut că sunt când văd astfel de imagini, am crezut că sunt despre mine și sunt probabil despre mine, adică categoric că sunt în mare parte deși despre mine. Atunci când văd imaginile astea idilice pe care le afișăm în public și care sunt părți, categoric că nu le neg, sunt părți din relația de iubire.
Dar iubirea nu este doar acel lucru. Mereu m-am întrebat de ce oamenii nu postează în social media, știu eu, nu neapărat conflicte, felul cum trec prin aspectele, prin episoadele dureroase ale relației. Asta vreau să zic, că, uite, ca de obicei mă haotizez în felul meu. Nu înțelegeam de ce nu cred. Nu înțelegeam de ce nu cred în imaginea asta publică care ne străduim să o validăm în online. Să o validăm și să o promovăm în online. Iubirea este mult mai mult decât atât. Este momente de fericire, dar este momente de conflict, este momente de durere, este acea energie care ne permite și ne aduce împreună cu încrederea că vom putea dezvălui celuilalt cele mai vulnerabile părți din noi, fără a fi respinși, judecați sau anulați ca și adevăruri. Sper să fi avut un pic de sens sau de luminare pentru voi ceea ce am afirmat astăzi. Pentru mine a avut. Vă îmbrățișez.